Acum suntem la nivelul 1. Acum avem 3 obiecte, un golf, o brichetă și un cub. Cam a fost un video. Să dați like la mine canal și să dați click la mobilite de like ca să ajungeți la 100.000 de like-uri și vei primi 300 de abonați pentru mine și să aveți 1.000.000 de vizionari. Așa trebuia. Și vă dau un like pentru voi și să mai dați la mine un like și cam a fost. Și v-am zis un tutorial cu Crash și v-am dus la Crash și vă mai duc înapoi.